N-a fost să fie după amiaza voastră. Din păcate, da, n-a fost să fie. S-a repetat același scenariu de anul trecut. Tot la fel, anul trecut a fost în a doua etapă, am pierdut iarăși la un gol. Am fost aproape. Totuși, nu știu dacă am să reproșez ceva cuiva, deoarece cred că s-a văzut, am luptat, am avut atitudine, determinare, am dat tot ce am avut mai bun, dar din păcate ăsta este rezultatul. Sperăm că ghinionul data viitoare ne va părăsi și vom avea mai mult noroc și vom reuși să scoatem puncte. Urmează o deplasare. Da, mergem la Oradea, un meci deosebit de greu. Oradea a avut ieri meci la București, a ținut aproape tot meciul. Sigur, vom avea un meci dificil, dar ne pregătim foarte bine și mergem doar cu gândul la victorie. Cum vezi actualul sezon? Actualul sezon, cred că în fiecare an mă repet din ce în ce mai mult. Echipele devin din ce în ce mai echilibrate, niciun meci nu este dinainte câștigat, nu cred că mai sunt așa foarte multe favorite. Fiecare meci contează depinde foarte mult de forma de moment a echipelor și de, pot să spun chiar și de noroc, cum a fost și astăzi. Multă baftă! Mulțumim!